Suntem în satul Răscăieț, raionul Ștefan Vodă. Următoarea amenajare a unei ogrăzi cu pavaj. Aici, după dorința beneficiarilor, ograda a fost lărgită pentru că este destul de îngustă. În vale a fost montată o rigolă pentru scurgerea apei, pentru că panta este în direcția deconstructivă a unei bucătării de vară. Spațiul care a fost lărgit este destinat sub parcarea a două automobile. De-a lungul gardului, la fel, am montat o rigolă cu scurgere spre drum pe sub fundația gardului. Și pentru ziua de mâine așteptăm să ne fie livrat pavajul.